Emmanuel Macron a votat la prânz în circumscripția sa electorală din Le Touquet, în nordul Franței. Cu 2 ore înainte își exprimase votul și candidata dreptei radicale, Marine Le Pen, tot în departamentul Pas-de-Calais. În primul tur de scrutin, Macron s-a clasat pe primul loc cu 4,5% înaintea rivalei sale. Cei doi au fost urmați la foarte mică distanță de Jean-Luc Mélenchon din partea stângii populiste. Asta i-a determinat pe cei doi finaliști să curteze electoratul lui Mélenchon, categoriile defavorizate și tineri preocupați de combaterea încălzirii globale. Deși războiul din Ucraina a dominat știrile din Franța în ultimele 2 luni, sondajele de opinie arată că, de departe, principala îngrijorare a francezilor o reprezintă scăderea puterii de cumpărare din cauza creșterii prețurilor la energie și a inflației. Marine Le Pen și-a făcut o campanie la firul ierbii, vizitând numeroase sate și orașe mici din Franța, unde a vorbit cu oamenii de rând despre problemele de zi cu zi. Le Pen a insistat asupra unor politici economice aparent de stânga, cum ar fi reducerea TVA la 100 de produse de bază și păstrarea actuală a vârstei de pensionare, 60-62 de ani, față de planul lui Macron de a o mări progresiv până la 65 de ani. În ultimii 5 ani, șomajul a ajuns la cel mai scăzut nivel de după criza globală din 2007-2009 și totuși una dintre problemele lui Macron este antipatia pe care o stârnește. De vină ar fi imaginea sa de elitist rupt de realitatea francezilor de rând, ale căror pensii și beneficii sociale le-a amenințat ca parte a eforturilor sale de a face economia mai atractivă pentru investitori. Fost bancher de investiții, Macron nu a reușit să scape de imaginea de președinte al celor bogați, chiar dacă guvernul său a oferit ajutoare masive în timpul pandemiei. Înaintea celui de-al doilea tur de scrutin, sute de personalități ale vieții publice franceze, profesori universitari, artiști și sportivi s-au pronunțat în favoarea lui Macron. În această dimineață, principalele ziare Libération, Le Monde, Le Figaro sau Le Parisien i-au îndemnat pe francezi să voteze cu actualul președinte. Nu vă complaceți în fața avansului lui Macron din ultimele zile. Abținerea de la vot nu va scăpa Franța de la tot ce poate fi mai rău, a titrat Le Monde. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.